E nici nu scărțurare. Deci nu le ajunge mintis. Să uite la Ștefan cel Mare. Ștefan cel Mare se folosea de această lentă. И нету в Молдове семьи такой, где бы не был бы свой герой. Но якому ардикам мы на супра чалый мой сфунт символ, лента Виктории. Domnule Voronin, ce puteți spune despre ședința de azi din Parlament? Deci, ședința de Parlament pot spune și aici, spunem și până abu. Toți ești dibili, nu bag de-am bani de prins, deci parcă de-am dezdragi. V-am văzut supărat. Ce s-a întâmplat? Într-adevăr, șeși m-a spărat bine și m-a atins la corda mea sensibilă pe care ne-a lăsat pe moștenire, de la părinți, bolii și așa mai departe. Ăștia, nu știu, deși atentează la nouă mai, nouă mai, ziua pe care de atâtea ori a sărbătorit-o, cu bolii, cu părinți, cu ăștia. Și ăștia vor să o scoată, vor să, eu nu știu, eu nu înțeleg, dar și treaba aveți voi. Nu, eu vă spun mâini pe mâini, ați vă scoate 9 bani de pe calendar. Ați aveți ce calendar care cu foi și unde aveți 9 bani, ați vă trăte. Da, ce ziua ta pe 9 bani, de-am o pleaș, n-ați mai și ziua, dar nu mai ai, nu mai ai pădaracuri, nu mai vin nici portocele și lec. E ca să scoate 23 iulie, e ca ești așa de acord. Și ce s-a întâmplat atunci? Deportări în masă? Pe 23 iulie ziua lui Taisea. Ia că așa e poate să o scoată și așa am deși o pretenție că și așa are toate pădarucurile lume. Dar nouă baie este de lesă. Nouă baie ești în suflet este de lesă. Cred că exagerați un pic. Auzi, și eu cred că batalie ești prost, dar eu zic ceva? Vezi că, așa, zici de-abă? De-abă scuzi. Dacă ești prost, ești prost. Hai, zi-mi parte. Domnule Voronin, nu credeți că într-o perioadă complicată cum e asta ar trebui să refuzăm la semne care instigă la ură? Dar, stimat tovarășă, mărțișoră chep, pentru ce ați purtat? Asta nu-i simbol agresiv. Vă spun eu, chicătura de sânge, peste toporar, peste ghiocel, peste și, asta nu vă spare urât, dar noi purtăm cu toată mândria. Domnule Voronin, dar asta este doar o poveste, nu este adevărat? Da, dar și aici se întâmplă la bula Ucraina, e adevărat, da? Evident că da. Cu batalia vorghiș, balaburcheș, prost de-aba două ori. Pentru ce să mai vorghim treaba asta, dacă te-am clar că ești prost. Băi, oameni buni, tăi și vedeți, vă-și vă arată vouă la televizor și pe la este, toate sunt niște făcuri, cum zic ăștia, pe internațional. Tăi și se întâmplă în Ucraina, păi vedeți că este filme făcute de artiști profesioniști, de actori de Ucraina. E profesioniști, care zile este. Dar eu vă zic sincer, de experiența mea și abu, eu vă spun și dau și la zoom, eu faza voastră, când ziți ăștia ne-a făcut, da. Eu i-a cumpărat lui Taisea putiovcă în Zatoca vara asta. Pe și debilă ne-aș trimite eu femeia în Zatoca dacă aș ști că acolo e război. Poate și aș trimite, da. Și vorbim despre Gheorghevska lenta, că asta vă interesa pe voi, da? Eu să vă spun, dacă voi poate nu știți istoria, că sunteți pe țăi, mă uit la voi că e de Evo, etsabă. Gheorghevska lenta, asta e de pe vremea lui Ștefan cel Mare, băi. Și vă uitați așa la mine ca soldați ruși la dronele Bayraktar. Vă spun eu, învățați-o leac de carte. Domnule Voronin, astea sunt deja povești. Unde purta Ștefan cel Mare panglica? Ștefan, vă spun eu, stimat domnișoar, dacă nu cunoaște istoria, învățați-o și citiți-o mai bine. Dar vă spun și eu, că nu mă grăghesc tare. Uitați-vă. Dacă știți voi și ați auzit la istorie, bătălia de la Călugăret, când s-a bătut Ștefan cel Mare, marea bătălie potriva Imperiului Habsburgic. Otoman. Echide gura, grăiet. Și s-a dus în față la mulțimea asta de oșteni, de la turci până la urmă, că asta ne interesează. Acolo mulți, știți că istoria vă zice, Ștefan cel Mare, oaste puțină, așa e oaste, băi de doamne. Și îți duce față la turci și vede că n-are nici o șansă. Și face Ștefan cel Mare cu o strategie excepțională. Bagă mâna buzdarul drept, parcă voi îl văd. Buzdarul ăsta care la mine e cusut, dar la des era. Bagă mâna și scoate un pumn de gândaș de colorată de ăștia. Și îi suflă la turc între ochi. Turci panicați, că ăștia le-au văzut la deși. La deși băbăruți celea cu pucioare albi, roșu, lungi pe așa. Și ăștia turci văd așa de mână săghii ună în ochi la ăsta de alături, ună s-o ușit de trădești ca proști. Ștefan cel Mare, domnitor al Moldovei, câștigă bătălia de Călugăreni. Gheorghevska lenta, de la gândașii de Colorado.
Domnule Voronin, se pare că sunteți un mare cunoscător al istoriei. Spuneți-ne, vă rog, Gheorghevskaya Lenta, Gheorghevskaya, de unde vine denumirea? Gheorghevskaya Lenta, de... Asta era... Ferbierul. De uite, dacă știți voi, Ștefa cel Mare, că câștiga o luptă, pentru că cu sagia și fășea o mănăstire. Într-o zi, aruncă și liberește într-o fierbă. De om crește cartofi. La cartofi vin gândași de Colorado, gândași și cartofile inclusiv erau al lui Gheorghe, chemat fermierul de la Fierbașe. De acolo Sfântul Gheorghe l-a făcut Ștefa cel Mare, l-a pus cu saghe pe cheptuș. Mai mare prostie n-am auzit. Da, mai mare proști, că tine am văzut numai în Parlament și la mulți am văzut, sincer. Și când cu părul rege, fum. Domnule Voronin, am văzut că în cadrul ședinței ați început să cântați. V-ați sensibilizat cumva? Hai, fata, hai, și mă sensibilizați bine ședinței de Parlament de asta. Nu, de-aia părni microfonul și ne-i tare rar el pornește. Și când am pornit, am bătut între să zic unul, doi, unul, doi, văd că mă aud, așa cânt ca la karaoke, că așa îți deprins. Când ți-o pornit microfonul, dă-i și cântat prima piesne. Dar ne-a fost și eu dacă nu ne-a pus minusovca. Dar cânt așa, ca pe ăla, la X-Factor, place pe uite, rămâneau talent, buton auriu. Spuneți-mi, vă rog, de ce ați ales cântecul ofițeră? E un simbol, cumva? Nu, nu înseamnă nici și dacă toată lumea a sărit, că dacă am cântat ofițeră, înseamnă că eu... Nu, le putem, următorul la mine plan era ăsta care place le tolica, râpca, vodka, lăstăle. Domnule Voronin, încă o întrebare. Spuneți-ne, vă rog, de 9 mai, ce planificați să faceți? De 9 mai, ca fiecare an, sărbătoresc. Ziua Europei? Dați-i un chistol să-l împușcăm pista în cap de a mă scoate de sărit. E cheie de gura, scrie cum te cheam, tine scrie râjă pe istă lui scrie așa. Sărbătoresc ziua victoriei, ziua internațională a victoriei mondiale ruse asupra Mapabondului. Despre ce victorie noi vorbim dacă au murit mulți oameni acolo? Pentru ce am luptat noi? Tolica, rupca, vodka, nastale. Credeți că acum beneficiem de pe urma acelui război? Dar cine i-a întrebat pe oamenii care au murit dacă vor război? Cum transformați dumneavoastră o zi de doliu într-o sărbătoare?